Slăvi să fie Domnul! Revenire! O, stâncă divină, măreț salvator, înger ți se închină, te laudă în cor, piatră lepădată, sus pe calvar, ești viu, o minune, un râu milenar. E timpul din glorii să vii pe pământ, coboară din slavă luceafăr preasfânt, lumină din ceruri, fără sfârșit, coboară pe unda soarelui iubit. Pătrunde mesajul din ceruri trimis, în cartea sublimă cuvântul promis, în lume pătrunde, adânc mai adânc, în cele patru colțuri de pe pământ. E forfotă mare, mesajul e greu, vorbește puternic despre un Dumnezeu, ce spune că vine de Tatăl trimis să-și ducă aleșii în paradis. În Franța, în China, Regatul Unit, America, Spania și în Cuveit, răsună puternic, mereu ca ecou, e gata să vină al nostru erou. Sunt oamenii simpli ce așteaptă uimiți, iar alții spre ceruri privesc, dar uimiți, alții nepăsare pășesc pe-a lor dum, iar alții în distracție n-ascultă nici cum. Se aude strigarea pământului mit, privirea spre ceruri și-a țintit. Se vede în zare un mare împărat, cu slavă și glorie încoronat. Durere se vede pământul cuprins, de forfotă mare, de lacrimi și plâns, căci iată cuvântul ce a fost proclamat, astăzi se împlinește cu adevărat. Un glas ca de tunet se aude strigând, veniți voi ce-n teamă ați trăit pe pământ. Dar, Doamne, rostește un glas depărtat, cum aș putea, Doamne, să fiu și eu luat? Iar vocea de tunet răspunde cu dor, lăsat am cuvântul ca îndrumător. Și apoi robii mei ce adres au lucrat, să arate lumina, dar n-ați ascultat. Bolnavi în spitale cu dor așteptau o mână întinsă ce nu o primeau, o vorbă frumoasă, măcar un cuvânt, un braț ce iubește, o rugă plângând. La colțuri de stradă străinii plângeau, dar nepăsători cu toții treceau, căci nu mai mergea niciun samaritian să întindă o pâine acelui sărman. Și cine să meargă la văduvi orfani, când lumea se neacă în pofte și bani, căci cei ce așteaptă cu dor un cuvânt, rămân în durere, suspină plângând. Și lacrima cine o mai șterge pe obraz, când suflete gem în dureri și necaz, când totul se stinge, când totul e gol, la cine să ceară un om ajutor? În rugă, în noapte, străjeri adormiți, la post vegheatorii cu toți ațipiți. Nu-i nimeni o rugă să înalțe plângând, nimic nu se aude de pe pământ. În post, în veghere, ce mulți au uitat, că și de mâncare s-au îmbuibat. Dar cine să lupte jos pe pământ? Cine să mai vrea să fie mai sfânt? Am plâns cu durere privind înspre voi, trimis-am și îngeri au venit înapoi, cu lacrimi pe față, cu chipul întristat, o, ai milă, Tată, căci n-au ascultat. Doar cei mai puțini privit au în sus, pe culm de speranță cuvântul au dus, în lumea întreagă să ajungă la voi, dar tot în păcat ați rămas, tot mai goi. Acum, către voi, iubiți credincioși, ce-n luptă înainte ați mers tot voioși, în sus să zburăm pe aripi de vânt, căci mult ați răbdat pe acest pământ. Sculați din morminte, eroii de sus, ce n-ați renunțat nici când la Iisus, și voi ce în luptă, cu dor ați luptat, să ajungeți acasă la-l vostru împărat. Cu zâmbet pe față eroii s-au dus și plin de speranță zburând spre Iisus, rămâne pământul căci spre infinit, zburata speranța și totu-i sfârșit. Iar tu, ce asculți al milei cuvânt, nu sta în nepăsare, ci luptă plângând, căci vine Mesia curând pe alb nor, ești gata să zbori cu îngeri în stol?
Dacă nu ești gata, cu lacrimi spun să îți cureți haina, că cel e pe drum, cu haina curată așteaptă-l când, ca să zbori în slavă de pe pământ. Ca să zbori în slavă, însă nu oricum, ci plin de putere pe al cerului drum, să înalți sus drapelul de biruitor, cu slavă, cu cinste, mai sus spre al nor. Amin.